pe păsor pentru că îți tăsturești așa frumos. Și crești, a? Dar nu mai ai văzut niciodată crești. Poate că hai să aduc ceva. Gata, acum sunt o prințesă și acum hai să dau jos. Hai să dormim. Știi că am văzut ceva și noapte, că are să știe ceva. Pentru că mă duc la muncă ceva. Gata și ne pritrim și hai să dăm hainele jos. Pentru că îmi place să lucrez. Pentru că stau de roate, uite ce ruchetă am, poate să mă îmbrac cu ei. Cât îți fac bine. Hai. Wow, ce frumoasă sunt. Așa sunt eu cu papuș. Eu sunt cu papuș. Pentru că ne vin și mai pupușă cât lume. Pentru că doamna pe păsor, că poate că face ceva sau da sau nu. Profesorul s-a dus acasă pentru că uite așa mă plac ca lumea. Eu exact cum mă plac ca lumea. Uite așa e gata pentru că hai să mă duc la muncă. Dacă v-a plăcut, dați un like, foarte mult un like, pentru că așa este la